Ia spune, Andrei, cum te simți? Acum, te-au... Sunt bine, doar am o stare de tremur. Ți-e frig? Nu, Întreabă-ți corpul care este cauza pentru care simți acest tremur. Și vezi ce răspuns primești, ca și cum ai ști, ca și cum pe emoții. emoții. Care e cauza emoțiilor? Ai vreo frică, ai vreo sentiment deosebit, ai vreo amintire proaspăt? Nu vine nimic. Bine, rămâi atent și dacă ți apare ceva, vreo informație, ne întrerupi și ne spui, da? Dacă vezi ceva, dacă percepi ceva. Ok, hai. Amalia, să-l conectezi tu, caută-l, identifică-l, cere acceptul să lucrăm cu el și pentru el și spune-ne cum îl percepi pe Andrei. Le-am găsit într-o pădure. E foarte multă zăpadă de jur împrejur. În mijlocul pădurii respective e ca un fel de troiță construită din lemn. Iar el stă acolo și pe niște pergamente percep că scrie. Scrie cu o pană, cu cerneală și câteodată ia obiectul ăsta în care se află cerneala și suflă în ea pentru că îngheață. Și iar mai scrie, iar îngheață cerneala, iar ia cerneala respectivă în palme și suflă să o încălzească. Ce mi s-a părut foarte interesant, nu mi-a permis să intru înăuntru, dar troița asta e destul de mică. Percep că imediat după ce scrie câteva rânduri, rândurile de mai sus încep să se extompeze, încep să se șteargă. Iar el nu pare să îl deranjeze lucrul ăsta, îmi spune că sunt informații ascunse, sunt informații care doar el trebuie să le știe, sunt informații care doar el trebuie să le vadă. Le înregistrează doar pentru el și ca să nu le prindă și altcineva, le șterge, a? Corect, nu le șterge, se extompează pur și simplu, e ca și când Dispar. parcă ar fi o magie. Nu dispar, ele sunt tot acolo, decât că devin invizibile ochiului rămân invizibile meu. pentru alții. În ce perioadă se întâmplă asta, Maria? Paralela, zice. Care este scopul acumulării de informații și de unde le primește mai ales? Se dorește să-și reîmprospăteze informația aflată în stare latentă într-o catenă a ADN-ului lui. Le ia de la el informațiile, înțeleg. Corect, da. Și le aduce în memorie, în conștient. Da, dar nu este pregătit încă. Asta o face doar partea subliminală. El în fizic primește informația, simte că e ceva care trebuie să descopere, simte că e ceva care se apropie să descopere, dar nu... E un fel de contradicție între fizic și parte subliminală. Încă nu au ajuns la o înțelegere între ele. Nu e chestia de înțelegere, e chestia care e mult prea mic, asta e un deficit pentru el, spune spiritul lui. Iar mentalul e o greșeală aici, care în seara asta primește răspuns, spune spiritului. De fiecare dată când vrea ceva, în loc să se ducă cu atenția în interior, stă cu atenția foarte mult în mental și își deschide foarte mult canalul prin care trec gândurile, prin care preia gândurile. E ca și când stringul cu conștientul colectiv, inconștientul colectiv se mărește foarte mult și gândurile apar și mai mult, și mai mult, și mai repede, și mai repede, și mai repede. Am înțeles. E foarte receptiv în afara lui, în loc să fie receptiv în interiorul lui, ca să primească informații. Corect, de acolo știi la un moment dat nu face chestia asta de acum, face chestia asta cam de când avea 16-17 ani în viața asta. Primul accident în care a dat cu capul de parbriz, i s-a atras atenția că face greșit. E ca și când a vrut să-l aducă cu atenția în interior.
ca și când a vrut să-l decupleze puțin de la mental. N-a reușit. Nici după baia cu apă rece n-a reușit. Adică baia cu apă rece? Mi-a arătat celălalt accident în care a căzut cu mașina în Cu apă. apa. Am mai avut câteva încercări, inclusiv cu o arsură. Îmi spune spiritul lui, așa, într-un stil mai glumeț, că a mai apelat și la niște piedici, cu binișorul nu prea se poate cu el. Câteodată îi mai dă și câte una după ceafă, dar nu reușește. Deci toate da? Le-a lăsat până la urmă într-un ritm mai încet, deși el poate mult mai mult de atât și e pregătit pentru mai mult de atât. Spiritul e cu el? Da, Din ce dimensiune? din 8. El câte vieți are? 371 mi-arată și o combinație de ADN activ acum între Andromedan și Sirusian. De ce a venit pe Terra? Să vindece, să țină oamenii în picioare, îmi spune. Știa despre ce e vorba aici? Da, Are suflete, pereche pe aici? Are din familie, ale pe unde vine? De ce? nu contează chestia asta. A venit doar așa? Pur și simplu? Toți vor să vină aici. Și când ajung aici, își dau seama cât e de greu. Ciudat. Da. Așa. Păi hai să vedem ce-ți mai arată, ce vrea. Vrea să cadă de acord partea subliminală cu partea fizică, asta am înțeles. Și cred că e suficient. Nu neapărat, conflictul există, spune spiritul lui. Conflictul între cele două părți există, dar mai mult pulsează pe partea fizică. Să o ia puțin mai ușor, dar mi-arată să coboare din centrii superiori mai jos. Mi-arată chakra coroană, al treilea ochi, gât, inimă. Aici trebuie să se situeze el următoarea perioadă. Între gât, exprimare și inimă, simțire. Dar simțire interioară, nu simțire exterioară. Da, să nu mai dea curs informațiilor venite din afara lui, ci să stea mai mult în liniște și să-și asculte sufletul și simțurile și intuiția, da? Înțeleg. În momentul când Inima a spus și... asta, mi-a arătat o chestie ca și când, cu cât... o chestie care el să realizeze foarte mult când este foarte multă agitație în interiorul lui, în momentul ăla mi-arată ca și când lumea din jurul lui se învârte într-un vârtej de jur împrejurul lui. Devine foarte agitată lumea de jur împrejurul lui, îl amețește și îl obosește chestia asta. Atunci el trebuie să se ancoreze imediat, să-și dea seama că el în interiorul lui este agitat. În momentul în care își duce atenția între chakra gâtului și chakra inimii, atunci el va vedea imediat lumea din exteriorul lui cum se va calma. Dacă tot îi place să se uite la factori externi. Sau să iasă din vârtejul ăla, să iasă din circumferență. Nu poate să iasă din vârtejul ăla, pentru că vârtejul respectiv este acolo strict ca să-i arate interiorul lui. Este examenul lui, cum ar veni, nu? Nu este examenul lui, nu. Este modul realității exterioare de a-i spune ce e în interiorul lui. Deci nu e în dezavantajul lui chestia asta. Este un avantaj de a-l ancora în prezent și în interior. Ok. Bine, Maria. Hai să vedem... Să curățăm de programe și de implanturi și după aia trecem la puncte. Contracte întâi. Îl curățăm de contracte și de implanturi și după aia trecem la puncte, zic. Da? Sunteți pregătiți? Unele puncte, spune spiritul lui, el ar pulsa pe majoritatea, să răspundem acum, cât sunt și implanturile în vigoare. Da, bun. Neîncrederea și problema de a lua decizii. Nehotărârea în orice situație.
canalul prea mare, De comunicare cu exteriorul, cum ai zis. canalul mental prea dilatat cu conștientul colectiv, adică el nu rulează doar gândurile care le emite el primește flux mărit de gânduri și din afară. Se justifică prea mult în fața tuturor. Ego foarte mic și lipsa de afecțiune paternă. Relația cu părinții, așa, asta o spunem atunci. Blocaje, operații și accidente. Atunci o să le vedem la căutarea implanturilor. Accidentele s-au spus. Da. Au fost provocate de spirit. Da, de spiritul lui? Da. Mai are aici A operații. fost modul spiritului de a-l trezi, de a-l face să conștientizeze că e mai important decât crede el. Iar operația este lipsa bucuriei de viață. S-a sacrificat, a pus pe alții prea mult timp înaintea lui și a uitat de el complet, a uitat de bucuria de a trăi, a uitat să iubească viața, a uitat să se iubească, foarte important, a uitat să se iubească și are o chestie cu stabilitatea. Deci el pune pe alții pe picioare, îi ține de mână, îi învață să meargă, dar a uitat el să meargă pentru el și pentru plăcerea lui, spune, dar asta interpretez eu, pentru plăcerea lui. Uită de el. De ce nu are dorința să facă copii? Așa? Că îi se pare normal să facă și el copii, dar nu are dorință, probabil. Nu este pregătit să facă lucrul ăsta momentan. Alta e prioritatea, se pare, ce ai spus tu la început, da? Prioritatea îmi arată încă o dată să stea foarte mult pe chakra gâtului și pe chakra inimii, în interior. În subconștientul lui este foarte adânc înrădăcinată credința că viața e grea. Să fii copil nu-ți aduce beneficii și mai are și e susținută de senzația că în momentul când va avea un copil, el cu soția se vor despărți și copilul va fi nevoit să treacă prin același lucru prin care a trecut el. Tocmai de aceea, inconștient, el respinge ideea de a avea un copil ca să nu-i provoace suferință copilului, suferința care a trăit el în copilărie. Da. Tatuajele actuale și următoarele semnificații. Ce vrei să spui, Andrei? Ce ai tatuat, că nu te-am întrebat? Niște simboluri. Am simbolul șocurei. Din Reiki? Ai făcut cursurile de Reiki? Curs n-am făcut, dar am citit despre Reiki. Și ți-ai făcut simbolul ciocorei. Așa? Mai am simbolul Om și ochiul lui Ra. Am să știu dacă influențează cumva sau... Pe toate părțile. Știi cum e? Ce-și face omul cu mâna lui, nu mai poate să... Așa, influențează simbolurile? Pe lângă faptul că influențează simbolurile, percep că îi deschide, e ca și când are invitații directe în câmpul lui. Are ușa deschisă să intre în câmpul lui cine vrea să se hrănească. Nu e vorba neapărat de hrănit, că nu asta e. E ca și când e influență, e ca și când a fost de acord să ajute entitățile respective, atât prin hrană, cât și prin informații, cât și prin... E pus în serviciul lor, spune spiritul lui. Dacă se așteaptă ca noi să închidem sau să ștergem în această sesiune tatuajele respective, nu se poate. Păi și ce face? Rămâne așa cu portalurile deschise? Cu invitația directă către ei? Ce ar putea să facă altceva? Să-și le modifice. Să le transforme. Asta e că se pot depigmenta, Andrei. Știu că a apărut asta metoda este decizia lui, iar el nu este decis să facă chestia asta. Poate pe viitor își dă seama.
că nu-i aduce niciun beneficiu. Adică voi extompa, voi închide câmpurile, dar îi le va deschide la loc. Uite, o chestie sigură, parțial sigură, spune spiritul meu, adică chiar mi-a pus mâna la gură când am zis sigură, parțial sigură, ar fi, de exemplu, să facă radiestezie și să folosească circuite de protecție. Dar totuși, nici protecția asta nu este foarte bună în exagerare, pentru că energia noastră are nevoie să ia contact cu alte energii, cu alte frecvențe, cu alte vibrații. Da. E o problemă cu tatuajele astea. Care ar fi cauza pentru care s-au extins atât Amalia? Ce influențe? Care este interesul și al cui? Nu știu. Ce poți să vezi dacă întrebi tatuajele astea? De ce s-au înmulțit, s-au extins atâta? Care e scopul? Dorința umanilor de a se schimba. Și cum se pe schimbă? pilot automat. Și cum se schimbă? Luând contact cu entități și cu simbolurile lor? Nu neapărat. Amestecându-se cu energia sau sper într-un ajutor de la ei, de la entități, pardon. Simboluri sunt foarte multe, depinde de tine cu care rezonezi, dar văd că de obicei un uman își alege tatuajul în funcție de starea emoțională pe care o are în momentul ăla. Mai scăzută, mai ridicată, mai... Deci scopul înmulțirii acestei dorințe de a se tatua este nevoia mai mare de schimbare din ultima vreme? Da. A oamenilor? Da. Probleme de concentrare, pierderi de memorie. Tot datorită canalului deschis prea mult. Tot din dorința de schimbare, oamenii, am văzut recent o postare despre zei, cum ne învață să fim luminoși, să fim iubitori, cum este, de exemplu, ce mi-a căzut ieri mie în fața ochilor, despre Isis, care ne transmite să fim luminoși, să fim iubitori, pentru că ea doar în mijlocul sufletului plin cu iubire poate să se instaleze. Tronul ei acolo este. Vai, când am auzit informația asta, am zis că nu se poate. Și oameni care se consideră a fi spirituali. Dar sunt foarte multe, spune spiritul meu, sunt foarte multe entități care se hrănesc cu vibrații înalte. Da, da. Și ne recomandă și ne îndeamnă să fim iubitori, să fim așa, să fim buni, să fim darnici, să fim luminoși, pentru că ei doar acolo. Zeii ăștia mari și puternici doar în această energie a sufletului pot sta. Adică pe ei nu interesează că noi muncim pentru ei, asta, ne măgulesc. Când se spune chestia asta, spiritul meu deja mi-arată un suflet, un corp uman, care este foarte luminos și se înțelege ca și când respectiva entitate vine și se așează în mijlocul corpului tău. Știi? Lucru care nu este chiar așa. Sunt foarte puține entități, în special zeitățile astea foarte mari de care vorbim noi și pe care le găsim în câmpuri. Nu toate stau în câmpuri. Mai au și alte lucruri mai bune de făcut, spune spiritul tău, decât să vină și să stea și să... Asta înseamnă posesie. Păi da, vin, dar pleacă, se mai duc și la alții, iar vin și așa, se distrează, se hrănesc, eu știu. Nu este adevărat, este o informație 3/4 mi-arată eronată. Nu o să vină nicio zeitate și să ia cu lingurița hrană din noi, spune dar se simt spiritul bine tău. când iau contact cu un astfel de suflet? Nu iau contact, pur și simplu energia pleacă către ei. Nu vine el niciunul să mulți nici măcar nu ne văd, pur și simplu energia noastră pleacă către ei, se duce, se direcționează către ei.
Și da, tocmai de aceea spiritul meu spune, starea de neutralitate este cea mai ok. De ce? Pentru că așa cum sunt entități foarte regresive care se hrănesc cu emoții foarte joase, așa sunt și entități care se hrănesc cu emoții foarte înalte, foarte ridicate. Iar când noi facem oarecum greșeala să dăm emoția negativă la o parte ca să aducem forțat una pozitivă, n-am făcut absolut nimic. Exact. Sărim din lac E în atâta puț. timp cât noi suntem conștienți de lumina noastră și cât timp noi suntem conștienți că atâta timp cât noi impunem limite, nimeni nu poate să se apropie de noi și nimic nu se direcționează de la noi încolo, e totul perfect. Asta înseamnă să înțelegem că noi ne suntem suficienți, nu trebuie să mai apelăm la forțe externe, nu? Spiritul meu spune că nu trebuie să apelăm și să ne rugăm nici măcar la sufletul și la spiritul nostru. Pur și simplu trebuie să fim conștienți că noi conținem, noi suntem acel suflet și acel spirit. În momentul când se spune că ne rugăm sau că cerem sufletului și spiritului nostru, e ca și când ne raportăm la niște ființe în afara noastră. Iar lucrul ăsta nu e de dorit. Pur și simplu noi suntem trup fizic, minte conștientă, minte inconștientă, ego, subconștient, suflet, spirit. Noi toate astea formăm unul singur. Iar fiecare își aduce beneficiu, își aduce aportul. Noi pur și simplu trebuie doar să funcționăm. Cerem, manifestăm, luăm, pur și simplu. E puțin, că suntem conștiente de suflet, de spirit, de ego, de conștient, da, e ok. Poate e, cum să spun, mai mulți copii însumează o familie, fiecare are rolul lui. Dar noi înșine coordonăm familia respectivă. Când un copil iese afară dezbrăcat, pur și simplu treci înapoi. Stai unit aici. Foarte binevenită clarificarea asta, Amalia, mulțumim. Așa, și mașina cumpărată recent îi provoacă mult stres. Da, este stresul mental din subconștient. Sunt fricile subconștiente care ies la iveală și trebuie să dea vina pe cineva. În cazul de față, vinovăția că și-a cumpărat mașina și îndoiala. Adică proiectează asupra mașinii. Mașina, din punct de vedere energetic, chiar nu percep nicio problemă. Ok, niște energie stagnantă, niște amprente ale foștilor proprietari, dar în schimb mașina chiar percep că e destul de compatibilă cu el. Dar e ca și când el, prin fricile care le proiectează, prin vinovății și prin frici, e ca și când îndepărtează mașina, e ca și când e inconștient el o face să se strice. Da. Locul de muncă, dacă e benefic pentru el. 96%. Foarte momentan. Bine. Astea sunt punctele cu soția, dacă are karmă, vrea să știe cu părinții. Da, este karmic cu toți. Da, uite că a avut și el punctul, relația cu sufletul, intuiția, cum îmi dau seama. Ce ai explicat adineauri. Dacă e ceva semnificativ pentru el, îi transmite ceva. Îi spune spiritului exact lucrul ăsta și e tare mândru când povestește chestia asta. Și-a ascultat intuiția de foarte puține ori în viața asta a lui. Una dintre momentele plauzibile pentru el în care și-a ascultat intuiția a fost când și-a cumpărat mașina. Oh, da, că avea o Iar faptul că a simțit entuziasmul mi-arată în interiorul lui și s-a dus și a făcut fără să țină cont de sfatul nimănui, e foarte mândru. Așa trebuie să facă mai tot timpul. Trebuie să-și asculte, dar ca să nu dea greș, pentru că la început spune că putem la început intuiția te poate păcăli dacă ești foarte mult pe mental, ca în cazul lui. Păi dacă el nu știe când să se asculte, când să nu se asculte aici. El trebuie să se asculte în momentul când are un proiect în minte, iar proiectul respectiv îi dă entuziasm în piept, nu în stomac. Simte bucuria sus în piept. În piept, sus, nu în stomac, jos.
În stomac jos de obicei se simte pericolul, se simte chestia aia de strângere. Deci când e așa, da, e sus, când e așa, nu jos, la În abdomen. cazul lui, da. În cazul lui, da. În cazul lui, da, da, da. Că nu la toată lumea e așa, foarte bun. Corect. Specificarea. Bun. Perfect. Cred că s-a înțeles foarte bine. Și dacă mai e ceva, mai vedem. Hai să chemăm contractele, Amalia, să vedem. Cu cine ce a făcut, că el a mai trecut pe la niște, unele pe la niște altele, mai cu sfinți, mai cu îngeri. Hai să chemăm toate contractele din toate timpurile și spațiile. Cer și tu în gând, Andrei, că dorești să-ți cunoști contractele ca să te eliberezi de ele, că ești hotărât să devii propriul tău stăpân și când număr până la 3, chem toate contractele, cu toate entitățile, cu toate contractele, cu puncte, subpuncte, copii, holograme, amprente, din toate timpurile până în clipa de față, care nu sunt benefice, care te-au îngrinunat, situația, care te-au manipulat, care te-au obosit și așa mai departe. 1, 2, 3, acum absolut toți. Da, nu sunt prea multe entități ca să pot să le relatez pe toate. Cert e că per total la contracte mi-arată 87. Olei. Nu sunt descifrabile toate, dar ca emoții îmi traduce spiritul lui, că e pe blocaj material, că e pe blocaj relațional, că e pe blocaj, are blocaje pe sănătate. Ca și emoții mai predominante ar fi îndoială, indecizie, supărare, frică de exprimare, apăsare, obsesie, despărțire, recentrare, nevoie, nevalidare, insuficiență. Să observi dacă sunt bifate ceva din ele. Astea care reușesc să le văd, da, le văd bifate de 3 ori pe majoritatea. Wow. Are și regret, are și mândrie, are și orgoliu, are și comparație, are și excludere. Văd în foarte multe contracte unde pot să citesc, nu pot să le citesc pe toate, dar percep care excludere. În 24 de contracte diferite percep excluderea, toate zbifate de 2 ori, de cele mai multe de 3 ori și e ceva de genul, chestia asta a simțit-o cel mai acut în copilărie, până în vârsta de 18 ani, îmi spune spiritul lui. Atunci de fiecare dată a avut foarte multe momente când s-a simțit exclus din familie, exclus din prieteni, exclus din foarte multe cercuri, inclusiv la școală. A avut... Da. Și ăsta al Matrixului care expiră în 2027, văd. Atunci era Neiubire. Atunci era pregătit să iasă din... Da. Nu, până atunci a fost făcut, spune primul om. Cu termen. Da, și are și contractul celălalt cu primul om în care este stima de sine scăzută, neiubire și devalorizare. Și toate zbifate de 3 ori. Ai zis 87 de contracte sau 87 de entități? Per total. De contracte, dar și entități sunt foarte multe. Așa. Un lucru care nu văd la el, nu mai am ce să spun altceva, un lucru care nu-l văd la el și mă bucură foarte mult, nu văd gardieni, deci nu văd demoni de rang înalt la el. Sunt demoni, în ghilimele, normali, dar nu văd de rang înalt. În schimb, percep foarte mulți reptilieni cu diferite forme. Ba e prea curata, ba e arhanghelul nu știu care, ba e îngerul Rafael, ba e... sunt foarte mulți reptilieni cu diferite forme, cu tentă religioasă. Iahme este? Da, bineînțeles, toți sunt. Că vrea să destructureze și contractele de botez, de nuntă, de tot. Ritualuri, pardon. Așa e, Andrei? Am înțeles bine sau? Da. Bine.
Uite, o chestie care îmi place spiritului, are o maturitate umoristică, așa cum îmi place mie, în sensul că la un moment dat s-a apropiat el de de peretele camerei de lucru și a zis: hai băieți, mulțumim pentru colaborare, dar e timpul ca băiatul să o ia pe calea lui. Știi? Adică foarte frumoasă exprimarea. Față de entități. Prietenos și amabil. Adică politicos. Corect. Politicos, așa cum ar trebui să fim toți. Da. Foarte frumos. Hai să ardem contractele, Amalia, dai comanda, Andrei, ca toate contractele, absolut toate, din scoarță în scoarță, să se ardă, și cele venite de la așa zisele terapeute și după la ideile tale cu tatuajele și toate cele, să se ardă acum și după aceea vezi tu ce faci ca să nu se mai întoarcă. Cât număr până la 3, îți imaginezi un foc purificator și toate le vizualizezi, Andrei, cum se duc prin voința ta supremă și hotărârea ta, toți le aruncă în focul purificator. 1, 2, 3. Și pe măsură ce se ard, tu îți recuperezi energia, puterea și toate valorile tale, voința, încrederea în tine, iubirea, respectul față de tine, atenția ta, memoriile tale. Îți iei de acolo tot ceea ce ai tu. Da, s-au destructurat astea, cum spune, ritualurile de... Da. În schimb, când ai zis tu, vezi cumva ca să nu se mai întoarcă, spiritul lui a zis... nu, zice, trebuie specificat, nu neapărat că se întoarce ca să facă contract sau promisiuni, dar da, într-adevăr, folosind simbolul respectiv, se va deschide întotdeauna un canal către. Canal de colaborare, da. Nu neapărat de colaborare, dar se consideră un fel de venerare, un fel de acceptare tacită. O chestie care spiritul meu s-a dus și i-a spus că este o alegere importantă pentru el, dar îi dădea niște sugestii, cum ar veni spiritului lui, și îi spunea exact așa: nu-l forța. Dacă el consideră în fizic sau ca parte subliminală că mai are nevoie de anumite lecții, lasă-l să-și facă lecția, lasă-l să-și ducă lecția, pentru că la el conștientizarea e destul de mare acum. Și un lucru care, odată cu arderea contractelor, l-am remarcat cu toții aici, inclusiv spiritul tău, cu cât îi spui stai nemișcat, cu atât el se dă mai la dreapta. Așa, tacit. Adică ceva de genul, nu te contrazice, dar e ca și când nu-ți face pe plac. Simte nevoia să-ți facă puțin în contră, dar într-un mod frumos. Asta înseamnă că e bine să-i spunem că alegerea îi aparține, să nu ne impunem cu nimic. La astfel de comportamente așa trebuie reacționat. Alegerea ți aparține, nu-ți impunem nimic. Noi îți doar prezentăm variante. Tu alegi. Gata, s-au ars toate. Foarte bine, Amalia. Mulțumim. Hai să vedem acum ce au lăsat în corp. Implanturi, blocaje, programe, absolut tot să scoată la suprafață. Să le eliminăm, să le ardem, să le destructurăm acum pentru totdeauna. Îi scoate un sigiliu în formă de gărgăriță. E foarte bine prins din gât. De fiecare dată când vrea să vorbească, să transmită ceva important, percep astea, cum ne spune, piciorușele astea, ca și când se mișcă, ca și când îl gâdilă. Astfel încât el nu mai poate să se concentreze la ce are de spus, pur și simplu își duce atenția la senzațiile care le simte. Alea, da. Și se oprește și se încurcă și se așa. Bun. Aceeași gărgăriță o scoate din inimă. Fix aceeași
aceeași gărgăriță. Aici aduce foarte multă instabilitate emoțională și foarte multă neîncredere, dar neîncredere atât în el cât și în cei din exteriorul lui. Stă foarte prost la capitolul încredere. De acolo și palpitațiile care le simte în mod special când este foarte epuizat, când este foarte obosit. Gâdilitura aia în inimă, strângerea aia în inimă. Spiritul lui pe tot spatele îi scoate foarte multă energie reziduală, stagnantă. De acolo și durerile de spate, de acolo și durerile de umeri, de acolo și durerile, îmi vine să zic durerile plămânului, dar e impropriu spus durerile plămânului, apăsarea aia a plămânului. Și da, văd că îi scoate deasupra, în zona mijlocului, la coloană, îi scoate ca un fel de tăbliță. Este o tăbliță în formă de lamă din asta de ras. Câteodată percep că simte ca și când l-ar tăia. Are tăieturi rapide, așa, fracțiune de secundă în zona respectivă. Asta putea aduce urmări grave spre maturitate. Lovindu-l mereu... I-ar fi afectat nervul și o parte din măduvă. Îi scoate din amirinichi ca un fel de batistă din asta neagră. Doliu emoțional, spune spiritul lui. Dar sunt lacrimile care nu le-a vărsat și le-a somatizat. I-a fost rușine să plângă, i-a fost rușine să se vaite, el e băiat și trebuie să suporte. Tocmai de aceea toate lacrimile nevărsate s-au strâns acolo și s-au făcut sub formă de material. De acolo și senzația de, nu atrocitate, cum îi zice? Atrofiere. Atrofiere a zonei respective. Și bănuiesc că sunt din viața asta, de la bolnavi din spital, nu? Nu neapărat, nu. Sunt culese de-a lungul vieților. Corect. Sunt amplificate în viața asta, spune spiritul. Da. A mai lucrat în domeniul sănătății el? Da, foarte multe vieți. Păi de-asta, cred că de-asta a acumulat atâtea emoții de genul ăsta. Ca și dezechilibru. Uite, foarte multă iubire îi scoate din neiubire, mă scuzi, din pancreas și din bilă, văd. Și îi scoate niște, ca un fel de nanobiți, dar puțin mai mari. Tot din bilă, din vezica urinară și din pancreas. De aici senzația de, sper să mă exprim bine, de sufocare în piept, dar nu e neapărat sufocarea aia cu leșin. Și interpreta o strângere, e ceva între. E chestia aia, nu e nici foarte dureroasă, e mai degrabă un disconfort. O încordare undeva acolo. Percep foarte multă energie preluată pe picioare, de la genunchi în jos și de la coate, inclusiv cu centrii palmelor și ai degetelor. Preia foarte multă energie, nu știe să se curețe, n-a învățat să se curețe. Aici spune spiritul meu că îi recomand niște cristale. Are vreo denumire de cristal?
pentru el? Sunt mai multe în cazul lui, dacă are pământ în apropiere pentru curățare. Îi recomandă obsidianul, îi recomandă turmalina, îi recomandă ochiul de tigru și selenitul. Dar trebuie să învețe foarte bine să le curețe, că altfel își agravează. Sarea le curăță, Amalia? În sare sau în apă cu sare sau în pământ, cum e mai bine? Nu, pe pământ e cel mai bine. Dacă Pământul n-ai trage, circuite magnetismul. radiestezice, pe pământ e cel mai ok. Tocmai de aceea sunt la anumite spitale, mi-arată anumiți doctori sau anumite asistente care sunt foarte rare, ghivece cu flori naturale, care au pământ. Și se duce și le pune pur și simplu în pământ cu intenția Se curăță. de a se curăța. După care trece și le ia înapoi. E o artă, să știi să lucrezi cu cristalele, spune spiritul meu. Ca dezechilibru, foarte mult, le arată foarte multe, stai așa. Nu vreau să-i scot emoțiile acum. Îi scoate ca un fel de rumeguș din ficat. Astea sunt... A avut atâtea emoții de frustrare, anxietate, furie, ură, revoltă, resentimente și reproșuri, deci au fost atât de multe, încât la un moment dat s-au transformat în rumeguș, ca să poată să le depoziteze. Și s-a făcut, cum să spun, s-a comprimat atât de bine, încât arată cam ca o placă din asta de, nu zic bine, BCA. OSB, Corect, bravo, super. rumeguș presat, Da, corect. ca o scândură atât de tare. Da. Îi scade foarte multe nemulțumire din zona genitală și din oase văd. Și percep încă are conexiuni cu elementali în plex solar, în sacrală și în chakra rădăcină. Acum îi le curăță și le îndepărtează. O chestie care o mai remarc e că a avut o perioadă când i s-a recoltat foarte mult lichid seminal pentru a fi folosit la hibridării reptiliene. În viața asta? Da, sunt câțiva ani. Cu siguranță nu sunt mai mult de 15 ani. După perioada asta, a avut o perioadă în care pur și simplu parcă nu-l interesa respectiva. Parcă nu-l mai interesa apropierea cu o anumită femeie. Era așa sătul, dar femeia n-avea nicio treabă. Nici el nu-și explica la momentul respectiv ce se întâmplă. Punea pe baza oboselii. Pe baza Sau pe baza pubertății, că era stresului. perioada pubertății atunci și modificări și... Na. De hormoni și așa Iar mai ca departe. emoții, acum e curățat și sacrala, plexul solar și a fost conectat la sursa falsă în care amprentă. A fost conectat la, scuză-mă, a fost conectat la terapia de care ne-a spus înainte? Prin A fost acele conectat și persoane a fost acolo. conectat la sursa falsă sau era deja? Și Nu, era deja era conectat. deja și nu, Da. nu l-a deconectat, așa?
Uh, nu, mie mi-arată spiritul lui că s-a deconectat singur prin anumite conștientizări. În ultima vreme. Am înțeles. Deci nu mi-arată că l-ar fi deconectat cineva, că se vede când altcineva vine. E energia schimbată. În schimb, a fost deconectat de către reptilieni de la calculatorul central, i-a scos inclusiv implantul, ștecherul de aici, de Ca să la nu ceafă. îl strângem noi, ei văd când se apropie hipnoza Corect. și scot ei, am observat. Corect, dar te-a șters inclusiv amprentele. Mi-am dat seama că Ca de să nu ne obicei... ducem pe fir, da. Corect. În schimb, n-a avut energie să-i cicatrizeze, cum să spun, cum să mă exprim eu, implantul ăsta care se bagă în ceafă, aici la baza craniului, de cele mai multe ori e prins cu cleme înăuntru, de coloană, cum ar veni. Deci e singura, văd tăietura, văd clemele cum au fost Și prinse. rămâne urma A rămas urma pentru că nu au avut... cârligelor. N-au avut energia ca să cicatrizeze rana, că dacă ar fi avut energia să cicatrizeze rana respectivă, nu ne-am fi dat seama. Da, vezi, încă n-au fost destul de agili ca să-și dea seama să... Bine, n-au avut energia, zici. Că ba da, au fost agili, dar n-au avut energia respectivă. Da, corect. Iar el n-a colaborat ca parte subliminală pentru a face lucrul ăsta de bunăvoie. Foarte bine. Măcar ne dăm seama. Iar ca emoții îi scoate foarte multă indecizie, vinovăție, foarte multă frustrare, foarte multă supărare, anxietate, nedreptate, amărăciune, suspin, tristețe, milă, compasiune, judecată, autocritică, autopedeapsă, sacrificiu, mândrie, dezorganizare, decompletare, i-a scos-o la început, neîncredere, amăgire, lipsă, tensiune, după peste tot i le-a scos. M-am uitat la ochi și mai scoate de la chakra celui de-al treilea ochi, îi scoate ca un fel de căpăcel. Ok, gata. Ca să nu poată vedea realitatea în care trăiește. Foarte bine, i-a scos destule. Hai să mergem mai departe, să vedem ce mai are de făcut. Și să curățe linia de potențial de suferință. Pe suferință și pe sacrificiu are două construite. Îți propui acum, Andrei, să luminezi aceste linii, să imaginezi cum toată negreală, toată culoarea închisă, toate energia de vibrație joasă pe care tu ai trimis-o acolo în mod inconștient sau redirecționat, manipulat, conform contractelor de către entități, să ștergi acum cu frecvența ta nouă de lumină strălucitoare tot ceea ce ai creat acolo neplăcut pentru tine și acum că e lumină, e curat, ambele linii s-au luminat și sunt curate, îți propui tot ce-ți dorești tu. În primul rând sănătate, perfectă, totală și permanentă, colaborare, capacitatea de a face ce ți-a recomandat Amalia, adică să stai cu atenția în tine mai mult decât să te conectezi cu conștientele colective din afara ta. Da, echilibru relațional, să te înțelegi bine cu toate persoanele din jur, să ai un viitor frumos alături de soția ta, de casa ta, de familia ta și tot ce-ți mai vrei tu, tot ce-ți mai dorești tu. Între timp, Amalia, îl deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor.
Înainte să-l deconectez de la conștientul colectiv, spiritul meu uh, i-a închis foarte, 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 foarte mult orificiu prin care se formează stringul respectiv, astfel încât inevitabil se va conecta din nou la conștientul colectiv, dar să nu se mai conecteze cu stringul acela foarte gros. Dar nu poate să-l taie de tot, să-l destructureze. Bineînțeles că îl va tăia de tot, dar trăim aici. Implicit ne conectăm unii cu alții, implicit ne conectăm cu matrixul, cu conștientul colectiv. Nu există deconectare totală, există deconectare momentană, provizorie. Adică cum să facem? Să luăm doar ce e bun de la conștientul colectiv? Nu merge așa ceva. Să nu ne influențeze, să nu ne impacteze, să nu ajungă la noi informații nefolositoare, neplăcute. Asta depinde foarte mult de capacitatea noastră de a discerne gândurile care ne aparțin, gândurile care nu ne aparțin. Pentru că spiritul meu spune exact așa, v-am mai dat odată informația și v-am spus că unii sunteți emițători de gânduri și alții sunteți captatori de gânduri. Unii gândiți, alții sunteți gândiți. Da. Aici este diferența. Deci nu funcționează implicit. Depinde de capacitatea fiecăruia de a se corect, și implicit formăm rețele neuronale cu tot ce ne înconjoară, inclusiv cu plantele, inclusiv cu tot. Tocmai de aceea noi trebuie când și când să ne readucem în conștient că trebuie să ne mai deconectăm de ele. Dacă nu ne deconectăm de ele, pentru că nu întotdeauna deconectările acestea ne sunt benefice, dar ne sunt foarte benefice curățarea acestor stringuri. Eventual ce mai putem face, dar nu este cazul lui, tocmai de aceea nici nu ne-a dat informația până acum. La unii dintre noi putem să ne punem filtre în aceste stringuri prin care să ajungă la noi anumită informație. Dar nu este de dorit, trebuie să ai un anumit tip de frecvență constantă. Adică de la frecvența asta să nu mai scazi, mai jos. Poți să oscilezi până la frecvența asta, dar să nu mai scazi mai jos. Pentru că inclusiv prin gândurile pe care le preluăm de la alții, noi creăm experiență, noi învățăm foarte multe. Deci sunt necesare și astea. Corect, foarte necesare. Deși nouă nu ne place chestiile astea, pentru că nouă nu ne place nimic din ce e, în ghilimele, neplăcut. Da, păi de multe ori eu mai zic seara, mă deconectez de la conștiințe colective care nu sunt benefice și nu mă favorizează. Dar dar spune că chestia asta o faci greșit, care nu sunt benefice. Spune exact așa, tu dacă ai anumite emoții, tu te vei conecta la conștientul colectiv care este pe același stil de emoții ca tine. Tu nu poți să te conectezi la conștientul colectiv mai înalt. Da, da, și ce ai spus tu, asta spuneam, că se leagă cu ce ai spus tu, pe frecvența la care ești, cu frecvența aia te conectezi și în conștientul colectiv. Corect. Deci dorința noastră este să ajungem la un alt nivel de conștiință, anumit nivel de conștiință și conștiință în care să nu ne mai conectăm cu toate mizeriile, știi? La care spiritul lui Andrei spune acum, dar ce-ar fi să mai lăsați voi dorințele deoparte și să vă mai bucurați de ceea ce vă înconjoară, dar ce-ar fi să nu mai stați voi cu atenția pe greșeli și pe lucruri foarte bune și cu asta, ce-ar fi să vă bucurați? Ce-ar fi astăzi să spuneți, nu, știu că totul este bine și perfect pentru mine și mă bucur de tot ce mă înconjoară. Adică îmi arată ceva de genul să nu mai stăm cu gândul că trebuie să gândesc pozitiv, că trebuie să nu mă gândesc negativ, că trebuie să evităm rău, să mănânc doar așa, să evit entitatea aia, să evit icoana aia, să evit apa aia, să evit noroiul ăla, că inclusiv prin noroiul respectiv, zice, nu este nimic greșit dacă treci prin noroiul respectiv și te murdărești. Ba din contră, te bucuri foarte mult când vii acasă și faci o baie din acea asta e, să ai posibilitatea, să mulțumești că ai posibilitatea să te speli și să te curezi de tot. Și ai capacitatea să o faci. Corect. Foarte bine punctat, Amalia. Mergem mai departe.
Deci hai să vedem dacă s-a deconectat de egregoare conștiințe astrale inferioare, entități și lucrurile lor. Chema toate persoanele din prezent și transgeneraționalul ca să curețe și cordoanele cu toți și toate. Andrei, spui și tu intenția ca să vină în jurul tău toate persoanele în viață și toți cei decedați, așa încât să cureți cordoanele. Cum? După cum știi, îți propui acum și aici să destructurezi tot ceea ce ai creat greșit la adresa lor, cu gândul, cu vorba și cu fapta, care le-au creat anumite neplăceri, un fel de iertare, acceptare și eliberare. Totul este experiență, nu e nimic greșit, după cum ne spune Amalia mereu, totul este experiență. Acceptare și eliberare. La fel, foarte, foarte multă animație de jur împrejurul lui cu care are cordoane. M-am orientat, am stat cu atenția puțin mai mult pe părinți și pe parteneră, da. Încă mai are o buclă cu partenera. Sau, nu știu, îmi vine să zic că parcă nu... Ea își dorește copii sau cum e cu copiii? Că aici nu e, mai degrabă ceva de genul, ne-am căsătorit, trebuie să facem copii, că așa e normal. Nu la asta mă uit. Mă uit că parcă au o buclă în față, dar nu neapărat bucle. N-aș încadra-o nici la cumpănă. O încercare? Nu. O experiență? Nu de ceva cu... E ca și când vor avea o ceartă. Dar o ceartă care o depășesc. N-am mai văzut mult chestia asta, foarte interesantă. Deci, cum să spun, e ca și coordonul de bebeluși, stringul, corect, între ei, ok, se vede că a fost karmic și cu părinții și cu ea a fost karmică, dar în schimb cu ea karma asta s-a rezolvat, înțelegi? Dar pe tot cordonul ăsta, deși acum când l-a curățat, deci în ghilimele se spune că karma s-a curățat, a rămas cum ar veni pe cordonul ăsta foarte aproape de ea, puțin mai la distanță de el, e cum ar veni un inel negru. Oricât m-am străduit eu să-l curăț, nu. La care spiritul meu, dar și spiritul lui a venit și a zis nu. Aici este lecția lor, cum să spun, de a definitiva karma. Este lecția lor de a definitiva dacă într-adevăr ei vor să facă o familie sau nu. Este un fel de încercare pentru relația lor. Deci dacă depășește disputa asta și o înțeleg amândoi, ar putea să se regleze vibrația și să se... Nu știu, dar nu spune neapărat dispută, adică nu încadrez, poate să fie, spiritul meu spune exact așa, zice, ca să nu creăm confuzii, zice, poate să fie și o certă. Sau poate să se supere că ea vrea să bea cafea la 12 noaptea și el de-abia a venit de la muncă și nu mai vrea să bea cafea și în felul ăsta ei și-au intrat în bucla asta. Deci o acceptare și din partea ei și din partea ei. Corect. O toleranță așa încât să treacă proba capacității de a se respecta reciproc. De a se uni și de a suda, de a se suda ca și un cuplu. Ok, cred că s-a înțeles, Amalia, foarte bine. Iar transgeneraționalul, oamenii încercați. Oamenii care au pierdut. Foarte mulți au pierdut oameni foarte dragi, foarte multă suferință a pierderii oamenilor dragi pe transgeneraționalului, atât pe linie maternă cât și pe linie paternă. O altă chestie foarte importantă, o spune spiritul meu, este foarte important pentru el dacă vrea să aibă o deschidere în viață către o abundență și o prosperitate mai avansată și mai multiplicată pentru el,
trebuie să lucreze foarte mult la acceptarea și la iertarea tatălui din interiorul lui. Nu din gură, nu din Să schimbe emoția cu adevărat. complezență. Din complezență, da. Trebuie să-și activeze puțin maturitatea celulară și informațională a celulelor lui și să ajungă în punctul în care el să-și înțeleagă tatăl din punctul de vedere al lecțiilor care le-a învățat. Ai zis, vezi multă animație în jurul lui, Amalia. Te referi la spital sau în familie? La spital e multă animație? La spital. Și la spital, dar cum să spun, și la spital, dar și în jurul lui. Oricum el mai mult stă la spital, adică dacă mă întreb pe mine cum îl văd în energetic, aș spune cam un sfert acasă, restul la spital. E pus în serviciu celorlalți. Îi place chestia asta. Este și oarecum obositor pentru el, dar îi place și chestia asta. O altă chestie care îi spune spiritul lui, i-a pus mâna așa pe umăr și spune chestia asta, ca să-și dezvolte comunicarea și în fizic, va trebui foarte mult să interacționeze cu pacienții, fie că e animație, fie că sunt suflete. Să va trebui cont de asta, da. Să vorbească cu ei, va trebui, compasiunea spune, nu e nimic greșit, dacă știi unde să o aplici. Exact. Adică chiar dacă el este într-un loc izolat, cum ar veni, în care practic el nu prea interacționează foarte mult cu verbal cu pacienții, nu strică ca după aceea să treacă pe la aici să-i întrebe ce mai faci, ești bine. Să aibă curajul ăsta să facă. Faptul că pacientul respectiv se simte băgat în seamă și faptul că cineva a venit și a întrebat ce faci, cum te simți, spune că schimbul de energie se face. Și dacă respectivul nu știe să arate emoția, în interiorul respectivului pacient percep că se trezește o chestie ca cuiva îi pasă de mine. Și inconștient la ele trecut ca și revanșă a unei fapte bune. Exact. Și în felul ăsta strânge foarte multă dharmă. Da. Să dea importanță, să dea atenție celorlalți, atât cât se poate, cât de puțin, chiar dacă nu îi place să vorbească prea mult sau, mă rog, până acum nu prea a reușit. Să încurajeze și să zâmbească, să nu stea trist, indiferent cât de obosit este, să nu stea trist. Să nu se identifice cu suferința de acolo, deși el spune că nu-l afectează, de cele mai multe ori îl afectează. Ba din contră, să devină foarte vesel în preajma pacienților. Și spune exact așa, mă repet, fie că sunt animator, fie că sunt suflete, el trebuie să facă chestia asta. Pentru că asta îi aduce bucurie. Pentru asta a venit în Matrix-ul ăsta el. Da, își înmulțește și el bucuria când determină pe alții să se bucure de atenția lui. Corect. S-a înțeles foarte bine. Așa. Mai aveam vreun punct aici? Nu cred. Da, am atins pe toate. Hai să mergem mai departe, să vedem... A tăiat cordoanele? Da. Așa, să chemăm spiritul, să vedem. Andrei, dacă vrei să-ți percepi spiritul, cheamă-l să te atingă undeva pe corp, spune că vrei să-l percepi, pentru că de acum încolo va fi pe frecvența asemănătoare cu tine și îl vei percepe, vei simți permanent, veți fi unul și același, contopiți, să te atingă undeva pe corp, să ne spui dacă îl percepi. Dacă nu, nu e nicio problemă. Ne auzi, Andrei? Da, așa, nu percepi? Okay. Ba da, dar nu știe să facă diferența. I-a pus o mână pe umărul drept și cu mâna cealaltă a dat noroc cu el.
și a spus sunt aici. Bărbătește. Da, Foarte dar nu bine. știe el să facă diferența momentan. Da, Da, păi, după da. cum ai spus că are și ceacrele cam încărcate la mâini, la degete. Da, îți scuturi palmele după fiecare operație, Adrian, îți scuturi palmele și când te speli, conștientizezi că toată energia negativă s-a scurs odată cu apa. Să-ți amintești asta, știi, e important. E Mare suficient. greșeală. De ce? În momentul în care faci chestia asta la apă, Da. fără să știi să transformi, apa este conductor. Cum nu transformă? Nu, apa nu Trebuie transformă. să-i dai comandă să o transforme, zici? Sau cum? Corect. Am înțeles. Deci de cele mai multe ori și zice spiritul meu exact așa, mulți faceți greșeala să dați Da, pe apă. cu dușul, de câte ori te speli, de câte ori intri în râu, să-ți ia apa, toate energiile negative, să le ducă. Eu mai zic și să se transforme. Da, De obicei și eu așa zic ajung la cam toți. mereu să se transforme, știi? Și așa ajunge mai departe la altcineva. Ha? La absolut toți Uai. prin care trece apa aia. Neapărat să dăm comandă să se transforme energia. Pe, adevărul e că și în univers, când o aruncăm și o transformăm, cu aceeași intenție o transformăm, ca să nu întâlnească altcineva, da? Corect. Și în apă Corect. același lucru ar să ne amintim să facem mereu. Și când ne facem baie, duș. Tot timpul când elimini o energie, o transformi. În energie pură, da? În ce? Sau Poți să o putem transformi în orice? energie de vindecare, poți să o transformi în energie de claritate, poți să o transformi în energie de echilibru mental, echilibru emoțional. Îi dai intenție, dar nu o lași așa, ca să nu ajungă la alții. Pentru că noi suntem creatori, putem să transformăm, iată, că apa nu transformă dacă nu primește comanda noastră. Super informație, oameni buni, de fiecare dată când aruncați energii negative, să transformați totul în ceea ce e mai bun și mai necesar în lumea asta. Unde eram? Conexiunea cu energia pură a Pământului. Hai, Andrei, îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie care cresc, se adâncesc în adâncul Pământului. În centrul Pământului și te conectezi cu energia, cu sfera de energie pură a Pământului. Cu iubire și recunoștință, vizualizezi cum te unești și te umpli de această energie până în creștetul capului și ești un canal de lumină. Spune-ne, Amalia, câtă energie a sufletului avea înainte, nu știu dacă te-am întrebat. 68. Nu m-ai Nu întrebat. te-am întrebat, ok. Mulțumesc. Așa, și ești plin de lumină și îți umpli toate celulele până în creștetul capului și până în câmpurile tale cu această frecvență a Pământului de încredere în tine, de stabilitate, de putere. Și din centrul capului rogi spiritul tău acum să te conecteze cu energia pură a sursei și conștiinței universale, de unde ai venit pentru prima oară ca scânteie. Și îți cauți matricea originală cu toate valorile, calitățile tale, talentele tale, voința ta, puterea ta, iubirea ta, libertatea ta și te întorci în interiorul tău și te conectezi cu energia sufletului tău. Activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, și integra celor trei părți, suflet, spirit și minte. În cap. Foarte bine. Hai să extindem acum energia, să ștergem și din câmpuri tot ce a mai rămas ca amprentă, ca informație din trecutul lui neplăcut. Să curețe și să se reorganizeze câmpurile după culoare, formă, mărime, astfel încât să constituie protecția lui permanentă de acum încolo. Cu încredere, iubire și acceptare. Și mergem să curățăm casa și mașina
Vezi dacă e vreun portal. Nu percep portaluri. Um, I-am refăcut câmpurile. Da, se vor deschide la un moment dat. Ce? Unde are tatuajele respective. Da, la casă percep că cam 3/4 din casă se curăță. Mașina s-a curățat toată. E foarte ok. Robinetul abundenței. A, și la spital să curățe. Acolo. Nu-i curăță la spital. Spațiul lui unde face operații. Unde... Nu. Pentru că nu e un loc stabil, din ce percep eu. Și nu. Ok. Aici nu-i curăță. În schimb, ori soția nu știe că am curățat casa, ori mai stă cu cineva în casă, ori știe că face sesiunea, dar nu prea e de acord, pentru că dacă vreau să mă duc cu curățarea mai mult, am zis, am reușit aproape de 3/4 să-i curățăm. Mai mult de atât e ca și când ne ducem să luminăm, să transformăm energia respectivă și după aceea, hop, vine la loc. se transformă la loc, știi? Andrei, cum e? Știe că faci hipnoză, soția? Da. E de acord? Dumneavoastră. E de acord? Da. Aha. Și a lucrat cu Mai dumneavoastră. locuiești cu cineva? Deocamdată noi doi, maică-mi ia în altă casă, tot în aceeași Mai curte. vine pe la voi mama? Da. Adică mama stă pe acolo? Stă pe aproape. Da, stăm în aceeași curte cu maică-mea. Da, ok. Am înțeles. Și mama n-a făcut hipnoză, nu? N-a făcut curățare. maică-mea încă nu. N-a făcut. Urmează. Nu știam. Soția a lucrat cu dumneavoastră. Aha, deci despre mama, da, n-am știut de soție, o să ne spui la final. Acum înseamnă, uite-te la mama, Maria, probabil că e energia Da, ei. chiar vreau să vă întreb de legătura cu maică-mea. Este religioasă, așa-i? Nu. Nu prea? Sau nu deloc? Nu deloc. A, da? Are amprente. Nu deloc acum. O avea altă mentalitate, nu încă Are amprente de religie, dar sunt date la spate din ce percep. Da. Tot e bine. Ce vrei să știi de relația cu mama? Legătura dintre noi. A fost karmică. A fost karmică, că nu prea te înțelegi cu ea, zici, nu? Ba da. Da, chiar ne înțelegem. Păi și atunci care e problema? Ce vrei să știi mai mult? Ați avut vieți în comun în trecut? V-ați întâlnit acum ca să vă ajutați, să vă sprijiniți, să vă așa? Dar nu sunt. Eu încă mă străduiesc să aflu ce se întâmplă aici în sfertul ăsta de casă. Ori s-a făcut e o ușă. În partea asta e o ușă în sfertul ăsta de casă. Ori s-a făcut vreo practică în porțiunea asta mentală. Ori există dar nu e amprentă, nu e că... Nu înțeleg de ce nu mă lasă să curăț aici tot. Nu este închis, dar nu este nici luminat ăla, este aerisit ăla. Ți se pare cumva că mama ta e... ai și soacră? Cine mai vine pe la voi? Probabil că vine și soacra, nu? Nu vine, nu prea vine, foarte rar. Nu are treabă cu soacra. E energie de lângă el. Ori soția, ori mama. E energie de-asta lipită, cum ar veni de el. E familiară. Dar nu-mi dă voie să curăț mai mult decât trebuie. Ori are vreun obiect pe acolo care
care n-a ieșit la iveală. Ori are mama alte convingeri, alte concepte și nu permite. Ceea ce mă bucur e că e în zona ușii. De obicei, în zona ușii, da, se întâmplă chestiile astea. Dar mă așteptam să... Ai vreun simbol, vreun obiect în casă, la ușă, Andrei? Da, un lup și simboluri celtice pe ușă. Aoleu, păi zi mama așa. Vezi? Mulțumesc, tată. Ne-am lămurit. La ușa de la intrare. Da. Mi-au venit așa, ca săgeata mi-a venit. Simboluri celtice. Astea sunt de altă frecvență, de alte concepție, de alte tipuri de manipulări. Unele, nu toate. Adică nu-mi dă senzația că... Dar se opune, nu? Nu sunt periculoase, dar se opun. Nu neapărat că se opun, e ca și când ele își fac treaba acolo Păi și tocmai, sunt menite cu un scop, na. Da. Păi, da. Și nu se pot transforma, zici? Nu. Wow. Bineînțeles că nu. Da. Când o să înțelegem că tot ce vine din afară ca simbol, ca obiecte, dacă nu le dăm noi energie și intenție și... Nu neapărat, nu. Așa nu e. Nu. A, bine că în afară de pietre și alte chestii, da. Nu, astea inclusiv vechi, simbolurile. Vechi, nu, sunt puține care sunt benefice. Nu. Fiecare rasă stelară are simbolul ei, fiecare uman are în realitate simbolul lui. Nu. Deci să știm ce să acceptăm atunci. Bineînțeles, Păi, da. Da. Și nu prea e ușor deloc. Intuiția. Eu sunt de acord așa, eu sunt de părere așa, pardon, ce nu înțeleg, elimin. Decât să-mi facă rău, mai bine renunț la ele. Da. Ok, ia vezi, poți să faci pe acolo și... Da, gata, ieșim de aici. Cu cât sunt mai puține obiecte în casă, cu atât e mai ușor de curățat și de lucrat. Cu cât e mai simplu, cu atât e mai corect. Eu sunt de principiul ăsta, da. Decât să mă aglomerez cu alte amănunte, mai bine nu. Bun, ce mai avem de făcut acum? Robinetul abundenței. E ce trebuie pentru el acum. Curge, dar cum să spun, curge fluxul... Continuu și puțin? Ceva de genul. Recomandări ca să se dezvolte? Nu îi face recomandări. Cum nu? Pentru prima oară nu face recomandări. Bine, era înțeles foarte multe, că a avut multe conștientizări în sesiunea asta. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare cât are? 78 și mi urcă până la 82%. Bun. Metabolizare câte zile? 6. Înainte să închid, Andrei, spune-ne dacă ai perceput ceva în timp ce s-a lucrat și cum te simți. Mă simt foarte bine. Simți diferența? Sigur. Am simțit multe furnicături în tot corpul, pe parcurs. Senzația de la început a ținut mult? A dispărut? Nu, a dispărut în primele minute. Ok. După aia au fost furnicături în tot corpul. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei? Absolut, da. Bun. Da. Aș vrea să mai întreb. Da, zi. Am trăit ani de zile cu dureri intestinale. Frica de viață și frica de stabilitate. Frica că nu ajungi unde îți dorești. Astea au fost emoțiile care s-au luptat la propriu, nu? S-au luptat să te facă să conștientizezi, s-au luptat să-și facă simțită prezența ca să poți să le conștientizezi și să le eliberezi. Și acum nu mai ai, Andrei, a durerii?
În ultima vreme, vreau să zic. În ultima vreme nu. Deci de când ai început să conștientizezi, ți se pare că se leagă ce zicea Amalia? Da, de când am mai început să lucrez cu mine, sigur, au dispărut. Super. Dar au fost constante o perioadă. Iată cum ne dă Vor mai semne apărea, spune corpul. spiritul tău. Mhm. Dar e doar ca să te facă să conștientizezi unde se duce, unde se duc gândurile tale și unde se duce atenția ta. Acolo unde este atenția După care iar vor dispărea. ta, este și energia ta și puterea ta, Andrei. Acolo unde se duce atenția ta. Da, sunt multe de procesat. Da, sunt. Și numai în sesiunea asta câte informații ai primit, dar da, și încă, într-o sesiune cât să scoți. Nu, el poate și mai mult de atât. Poate să ducă? Mhm. Bun. O să duc și vreau să... Foarte bine, iată, atât de tânăr și hotărât. Felicitări, Andrei. Ne dai acceptul de publicare? Sigur. Mulțumim. Noi am terminat. Dacă mai ai ceva, Andrei? De întrebat? Eram interesat de karme, dacă mai sunt ceva de rezolvat. Sau... Dacă mai are ceva conflict Dacă mai de rezolvat cu vreun membru al familiei, cred că vrea să zic. Nu, am specificat. O să regăsești, reascultând sesiunea, cred că o să înțelegi, Andrei. Bine. Vă deconectați de toți și toate. Închidem toate portalele. Tăiem toate legăturile.